Comuna Timișeană Libling este beneficiarul unui proiect menit să sporească calitatea vieții locuitorilor. Mai exact, cu fonduri europene a fost construită o stație de tratare a apei cu ozon. Cetățenii din Libling știu denumirea la noi Baltă la Baltă. S-a făcut tot pe fonduri europene, stație de tratare a apei cu ozon. Doresc să menționez că o să vin cu o filmare a stației respective, inclusiv din interiorul stației, și un inginer de specialitate în care va explica procesele tehnologice de prelucrare a apei, să nu mai fie apă cu impurități. Obiectivul proiectului este îmbunătățirea infrastructurii de apă și canalizare în județul Timiș pentru conformarea cu directiva privind apa potabilă și directiva privind apele uzate urbane. Proiectul este cofinanțat de Uniunea Europeană din Fondul de Coeziune prin Programul Operațional Infrastructură Mare 2014-2020.